Bună, astăzi o să vreau să joc diferite jocuri pe Roblox. Hai să mă încerc o dată Dress to Impress. La trecut nu m-am descurcat prea bine. Poate data asta o să fie mai ok. Concert. Concert. Mamă. Ok. Fix în make-up. 6 minute. Haide. Ei. Ce să alegem noi pentru un concert? Mi pare interesant. Ce par pentru concert? Așa lăsăm. Așa. Ce mai răsfac aici? Păi, am colorat. Nu mai lunge, așa. Nu înțeleg ce mi-arată. Mai am 3 minute, trebuie haine. Ok. Da, vreau să dau jos. Nu prea mă percep eu la... Bun, deci ăsta dăm jos și ăsta dăm jos. Așa și cu pantaloni. Ce mi arată color nail? Am făcut-o. Concert outfit. Mi se pare drăguț. Ce aș mai putea eu să adaug? Niște accesorii. Perfect. Aici. Vedem. Și asta arată bine. Îmi spune și o poșetuță. Mai mult, așa. Gata. Arată chiar drăguț. Chiar îmi place. Ok. Urechiușile. Ia să-ți iau. Să spunem niște...
Mi-a plăcut cum a ieșit mai bine ca data trecută. M-am dat tot să pup și lume. Și... Măcar n-a fost ultima. Ok. Ce mi s-a părut interesant în outfit-ul meu? Asta. Robot takeover. Ok. Unghiile mie le las așa de păr, să văd. Ești ceva de tip robot. Asta. Dar mi-e bine să dau totul ăsta de jos. Ok, mi-am făcut unghiile in ton. Mi-o las așa. Cum să mă îmbrac robot? Da, mă ascunde de niște pantaloni ceva. Cum poți să te îmbraci așa? Punem ăstea, dar punem și noi. Stați așa un pic. Aici niște culori. Culori nu putem? Ok, deja să îmbrăcăm mult mai bine. Chiar nu știu cum o să fie, dar o să-mi pun niște accesorii. Mi-a deschis așa. Asta dar lăsăm clămițele. Și de aici, ceva cu tematică de robot. Chiar nu știu. Da, știi că ăștia ar fi interesant. Și culoare. Tot aș vrea ceva mai închis. Da, eu cred că atâta. Nu știu ce să zici, aș putea să mai pun. Deci, da, acesta să fie outfit-ul meu. Sper să fie ok. Ia să vedem cu bătarea. Eu sunt eu. Hai cu arată cât de cât ok. Explosiva 100 de metri am apus acolo. Ok.
Asta da, merită. Bravo! Locul 5, ok, am mai crescut. Ok, hai să mai încercăm unul. Mai încercăm unul. Ok. Ok, asta pare foarte interesant. Rămâne asta. Unghiile, cred că le lasă celeași. Skin tău, părul. Aici ce machiaj, aici părul. Asta nu te pare drăguț. Așa dacă l-am ales, de fapt, îmi place. Ceva cu tematică mai mare. Mi-am întâlnit așa. Îl las așa. Mi se pare tare drăguț. Unghiile. Hai să vedem niște unghii. De așa le las. Ok, acum. Ce rămâne e legat de haină și rochie. Momentan atât. Ca papuci. Ăsta clar. Acum să vedem un pic. Culoarea fus. N-am notat ce să pus. Of. Nu știu ce pice. Așa tot apăs. Ok, culoarea fus. Să fiu un pic mai închis. Bun, acum corsetul. Așa. Bun. Altceva de pe aici. Niște mănuși. Perfect așa. Lăsăm exact așa. Și accesorii. Da, o fundiță vreau. Uite, asta. Dar tot pe negru, cred că aș merge. Uite așa. Cel ceva. Pare interesant. Hai să vedem. Eu. Wow, am luat să padă. Să fie frumos să aud. Oh. Ce drăguțe rochiță. Ok, eu am fost... ultima. Ok. Da, și acesta a fost videoclipul pentru ascult. Mulțumesc pentru vizualizare și pe data viitoare. Pa!